Consiliu, doamnelor și domnilor, avem alături de noi doi simpatici prieteni din Franța, domnul Corniu și domnul Cremer. Pe doamna Cremer trecem deja în rândul alor noștri concetățeni cu carte de identitate de sub Giurgiu. Vă rog foarte mult ca prin intermediul dumneavoastră să ne ajutați să încununăm eforturile pe care le-am depus până acum pentru a depune proiect pentru înființarea grupului de acțiune locală și pentru a accesa, mai important decât asta, programul LIDER, care finanțează investiții pentru mediul privat, dar și pentru administrație publică locală, în sumă de maxim 200.000 de euro în perioada următoare. Este un program care, programul LIDER este un program care și-a demonstrat eficiența în multe țări europene care au parcurs etapele pe care le parcurge România acum. După 2013, îmi confirmă colegii mei cu mult mai multă experiență pe acest program, va fi unul dintre programele prioritare care vizează dezvoltarea unor investiții în mediul privat, în special, motiv pentru care, prin intermediul dumneavoastră, în primul rând, repet, dar și cu ajutorul presei și a tuturor celor care înțeleg eforturile administrației în această perioadă, dorim să aducem cât mai multe investiții care să genereze locuri de muncă, care să contribuie la bugetul județului și implicit să ne ajute să rezolvăm toate problemele generale sau particulare ale comunității noastre. Pentru parcurgerea programului este stabilit, mulțumindu-le încă o dată colegilor mei din Consiliul Județean care au depus eforturi consistente, vă pot spune, ca să ajungem în acest moment. Dacă țin cont numai de stiva de hârtii pe care le-am semnat eu, îmi dau seama ce muncă au depus dumneavoastră să elaboreze toate aceste documentații. Pentru buna funcționare, spuneam, îi dau cuvântul unul dintre inițiatorii de bază, susținătorii în continuare a acestui program. Mulțumesc, doamne președinte. Bună dimineața, doamnelor și domnilor, în demnitățile și calitățile dumneavoastră. Suntem aici la inițiativa Consiliului Județean pentru constituirea grupului de acțiune locală Inima Giurgiului, țara Călniței, țara Lobului și a Călniței. Dacă mă poate ajuta cineva, vă rog, cu slide-urile. Și prezentarea, nu am avut prezentarea în ultimele 2 zile am parcurs deja și sunt un colegi primari care ne-au primit deja în localitățile lor pentru întâlnirile de informare. Deci am avut 4 întâlniri în Singureni, Călugăreni, Comana și Mihai Bravu. Și în cursul prezentărilor pe care le-am făcut, mi-am dat seama că ar putea ca să restructurez această prezentare, drept pentru care voi încerca să vorbesc mai degrabă liber și să punctez lucrurile așa cum au reieșit din discuțiile pe care le-am purtat în întâlnirile de informare. Una dintre întrebările care ne-au fost puse au fost, dom'le, voi sunteți sau nu constituiți ca și grup de acțiune locală pentru că sunteți într-un proiect? Răspunsul este, suntem într-o fază de pre-emergență. Deci a existat un comitet de inițiativă pe care noastră cunoașteți pentru că a semnat adeziunile pentru formarea parteneriatului, parteneriat în care liderul este Consiliul Județean și în baza acelui parteneriat s-a aplicat pentru un proiect privind constituirea grupului de acțiune locală. Iar noi suntem astăzi într-una din activitățile care sunt prevăzute pentru desfășurarea și care la sfârșitul acestora vor duce la înființarea grupului de acțiune locală. Care este miza pentru constituirea acestui grup de acțiune locală? În primul rând, este vorba de o sumă de maxim 2.800.000 de euro. Atâta este bugetul maxim pe care Ministerul Agriculturii poate să-l aloce grupului de acțiune locală pentru a-l gestiona în vederea favorizării de investiții în teritoriul grupului de acțiune locală. Deci, avem teritoriul comunelor, avem Ministerul Agriculturii care gestionează
această axă și între comune și ministere există inclusiv acest instrument drag Uniunii Europene, LEADER, care crește prin asociativitate și prin subsidiaritate accesul la resurse, accesul persoanelor fizice sau întreprinderilor sau societăților agricole, grupurilor de producători, la sumele care pot fi finanțate prin Uniunea Europeană, prin Ministerul Agriculturii. Domnul președinte a apuntat o informație care este deosebit de importantă. Ponderea axei 4 în PNDR și dumneavoastră cu toții aveți proiecte depuse pe axa 3, pe 322 și sunt de bună seamă, sunt și investitori privați la masă. Ponderea acestei axe va crește în detrimentul celorlalte trei. Mai mult decât atât, se discută inclusiv despre reducerea bugetului agriculturii în total buget al Comisiei Europene și având în vedere experiența că asta este, dacă vreți, asta este elementul de noutate, elementul care crește. Deci la Bruxelles în ceea ce privește politica agricolă. Este foarte important ca noi să prindem acest tren și să îl folosim în vederea dezvoltării teritoriului nostru. Deci, când vom deveni GAL? GAL vom deveni doar anul viitor, dacă vom fi selecționați de către Ministerul Agriculturii. În ce bază vom fi selecționați? În baza unui dosar care se va depune la sfârșitul acestor activități în luna septembrie. Deci, până în septembrie, noi trebuie ca să ne organizăm ca un ONG, ca o asociație non-profit, în care va avea atributele unui ONG, respectiv o adunare generală, un consiliu de administrație, un comitet de selectare a proiectelor, un cenzor și, bineînțeles, un aparat administrativ, pentru că el însuși trebuie să lucreze. Cum va aloca sumele pe care vor fi primite de către GAL în momentul în care va fi înființat? Bugetul de care am vorbit, 2.800.000, este suma maximă și probabil că noi, prin aplicația pe care vom face, sunt convins că vom merge pe suma maximă. Va fi apoi împărțit în tranșe, în bugete, corespunzător măsurilor din PNDR. Respectiv, pentru crearea de micro-întreprinderi vom aloca o sumă. Se va decide în cadrul adunării generale ce va fi creat. Se vor identifica măsurile, se vor aloca bugetele. Pentru a avea un dosar cât mai complet, pentru că noi suntem în competiție și cu alte grupuri de inițiativă, cu alte parteneriate care vor ca să aplice pentru să obțină același grad de grup de acțiune locală, deci fiind în competiție cu alții, trebuie ca dosarul nostru de candidatură să fie cât mai solid. Ce înseamnă un dosar de candidatură solid? Înseamnă să există o reprezentativitate și teritoriul nostru are reprezentativitate din dimensiune, prin faptul că acoperă aproape 30% din populația rurală a județului Giurgiu, prin faptul că județul nostru are vocație de județ agricol, deci suntem la noi acasă, din punctul de vedere al dezvoltării rurale, prin calitatea strategiei de dezvoltare locale și, deci am vorbit de teritoriu, deci teritoriul este reprezentativ și ne bucurăm de prezența în cadrul teritoriului inclusiv a unui sit Natura 2000, respectiv a Parcului Comana, care este pe teritoriul la cel puțin 4 sau 5 localități, dar mai Bravo, Comana, Singureni, nu fac parte. Deci Parcul Comana este pe 10 localități, dar nu toate fac parte din Deci avem un teritoriu, avem un parteneriat care este extins și în cadrul căruia elementul privat trebuie să fie mai important decât elementul administrației publice locale și dacă vrem să avem o candidatură de succes și să culegem toate punctele posibile, ar trebui ca această componență
să reflecte o participare de peste 65% a elementului privat, adică ONG-uri, societăți agricole, societăți economice, de turism, actori din mediul social sau sănătate, asociații de stat. Și mai trebuie să dezvoltăm și strategia de dezvoltare locală a acestui teritoriu. Pornind de la elemente clare care ne sunt cunoscute. Strategia de dezvoltare a județului Giurgiu, care este document cunoscut, strategiile de dezvoltare locale ale fiecăreia dintre comunele care fac parte din teritoriul propus. În plus față de această ca elemente calitative în vederea obținerii sau în vederea definitivării unui document care să fie cât se poate de bun și de solid, este important ca, pornind de la o situație, la o analiză, o fotografie a situației existente și identificând resursele, factorii cu care noi am fost înzestrați în fiecare dintre comunele noastre, să proiectăm un viitor dezirabil, să proiectăm unde vrem să ajungem și să identificăm măsurile și pe cale de consecință, sau prioritățile și pe cale de consecință, măsurile prin care ajungem la acest viitor dezirabil. Este nevoie de implicarea dumneavoastră, în primul rând, pentru a face lucrurile cât se poate de transparente și cât se poate de bine înțelese de oamenii din teritoriu. Cu cât participarea este mai largă, cu cât, bineînțeles, cu cât vom reuși, ăsta este termenul, vorbesc la persoană în tip plural, să identificăm acele persoane resursă, acele persoane care în comunitate sunt respectate și ascultate și care pot să dea sens, pot să dea orientare, să adune oameni din toate condițiile care să participe la acest exercițiu și pe cale de consecință, cu cât vom umple cu mai mult conținut organismele de monitorizare, organismele de control de dezvoltare locală, avem, sau în documentarea acestui proces a fost depus anul trecut, contractul de finanțare care a fost semnat anul acesta, în care Consiliul reprezentant este aici cu noi, domnul Eric Cornil, și galul Vichy Auvergne, un alt gal din regiunea centrală a Franței, unde animator este chiar o persoană, un francez de origine române, din Ploiești. Au început și vor continua, suntem exact la jumătatea, sau să zicem, în mijloc, care nu au fost până acum, în care nu au fost până acum și unde vă resursă, urmând ca marea parte a deciziilor privind elaborarea aceasta, privind procesarea produselor de origine animală și dezvoltare sau modernizarea exploatațiilor agricole sau pe axa acestui organism pe care îl vom crea și să ne mobilizăm statutul, urmând ca să facem și alegeri pentru ONG-ul. Ministerul Agriculturii va considera, da, ați făcut o treabă bună, răspundeți de axa lider și avem aici lângă noi pe doamna Lază, cu APDRP-ul, cu Agenția de Plăți pentru Dezvoltare Generală, Consiliul Director General, Comitetul de Selectare a Proiectelor, de exemplu, vine și să depună proiecte, însă se cere prin organizarea programului ca măcar în ședința de aprobare a proiectelor respective să nu participe. În acest demers ne bucurăm de prezența sau comentarii, vă rog, beneficiem de prezența expert. Sau noi credem, pe măsură ce înțelegem mai degrabă măruntaiele acestui program, că el se adresează investițiilor de genul 5, 10, 15, 20 de mii de euro, care pot fi mai ușor cofinanțate de către oameni și care, prin multiplicarea lor, ar putea ca să facă mai multe proiecte. Și chiar a reieșit la un moment dat în discuție ideea de irigație prin picătură. Adică sumele nu sunt foarte mari.
sunt semnificative, dar nu sunt de natură să rezolve toate problemele teritoriului. Însă, duse și dacă reușim ca să asigurăm acel mecanism, ca acești bani să ajungă la acei întreprinzători care să-și facă micile investiții de genul, un mic atelier, o firmă de grădinărit pentru de peisagistică, sau o brutărie, sau știu eu, fier forjat, sau putem să facem un abator, da, un abator pentru toată am dus animale în Giurgiu la Teleorman. Deci nu avem un abator la nivelul județului Giurgiu autorizat. Poate să funcționeze. Dacă reușim să facem un grup de producători, domnul, dacă îmi permiteți, un grup de producători care să se asocieze și care să facă o aplicație pentru un abator. Mările nu sunt eligibile pentru dar dacă reușim ca să facem un grup de producători, uitați, eu în fața noastră îmi iau angajamentul că particip, nu cu titlu gratuit, dar aproape gratuit, să zic așa, pentru a depune un asemenea proiect. Și nu uităm partea cultură și socială. Limpede în momentul de față, pentru că, bineînțeles, ne regăsim cu toții la bani. Ce bani vor veni ca să ne rezolve problemele? Dar nu putem să ne lăsăm numai pe Uniunea Europeană. În sensul că, odată ce vom fi avut această obișnuință de a lucra împreună și vom dezvolta acele mecanisme, de bună seamă că vom avea un element, un efect de antrenare pe care nici nu putem identifica, cuantifica în momentul de față, dar care nu putem să presupunem decât că va fi bun. Și asta înseamnă ca să, și asta înseamnă ca să ajutăm și celelalte zone. Dezvoltarea rurală, cu siguranță, va finanța, în primul rând, elementele care sunt proprii din Planul Național de Dezvoltare Rurală. Și acolo partea socială nu este dezvoltată foarte mult. Dar putem găsi, de exemplu, o soluție ca să înființăm mici întreprinderi care să facă lucruri mărunte. Am cumpărat de la Hornbach cărtele din alea împotriva țânțarilor și a muștelor care sunt făcute în China. Nu cred eu că nu am putea ca să facem, și la noi lucruri de astea. Da? Deci, dacă înființăm niște mici întreprinderi care să răspundă unor asemenea nevoi, putem, pe de-o parte, să stimulăm folosirea unor elemente, materii prime, cum este stuful sau mai știu ce, pentru niște oameni care nu au posibilitatea să întrețină și astăzi, poate sunt pe lista ajutoarelor sociale și ajutându-i pe ei ca să se dezvolte, rezolvăm mai multe probleme odată, fără ca să facem social, pentru că nu este vocația galului social. Sau pe cultural la fel. Deci putem să facem și alte tipuri de acțiuni pe care nici măcar nu le știu în momentul de față. În momentul în care discutăm și pot să vină idei. Am văzut că delegația a avut posibilitatea să vizite câteva zile, se schimb toate fața. În 20 de ani s-a schimbat toate. O vale care a pierdut pe 180, pentru că domnul lucrează pe 180 de comuni, un teritoriu care este mai mare că județul Giurgiu, s-a schimbat în 20 de ani cum nu se poate. 50 de proiecte, între 50 și 100 de proiecte pe an, înmulțit cu 20 de ani, s-a schimbat cum nu se poate. Picaturi, aceste irigații pe picaturi este ceva. Nu numai economie, ci toate. Acum flux migratoare. Înainte se pleca și multe oameni în orașe mari sau la capitale, la Parisul, acum au revenit designer, au revenit croitor, au revenit matematician, au revenit și tot acum lucrează acolo. Cum l-ați văzut și nu pot să intru în toate, dar pot să vă spun că nu numai de afaceri. Este o viață întregă de țara și este acesta. Lider spune efectiv ligaturi între acțiuni pentru dezvoltare rurală. Este ceva că nu se poate. Pentru acesta mulțumesc domnului Ianu că ne-a permis să organizez cu soția mea acest vizit de 10 zile. Pot să vă spun că n-a fost o plimbărică, a fost un maraton. Cred că acum auziți, a fost un maraton, n-a fost și plecat că a fost deformat cum am văzut în presă sau tot acesta, pentru că efectiv a fost un maraton și efectiv delegația și aleși care au venit să ne alăturați au înțeles efectiv că acest program lider
și nu vreau să anticip de partea că domnul expert trebuie să vă spun, dar sunt țările, nu numai Franța. Și vreau să vă spun, pentru că Franța, și cred că e datoria mea, pentru că Franța are o renumire de colonialism. Nu venim aici la Giurgiu să vă impunem un model francez. În niciun caz. În niciun caz. Vrem să facem niște martorie. Vrem aici să vedem cum este metodologie. Încercăm să vă spunem ce eșec noi am avut în 20 de ani și că nu trebuie să facem același fel de greșeală cum noi am făcut. Atât. Venim umide. Când s-a vorbit de domnul Eric Cournu, care a fost ales în cadrul de ambasadei de Franța, ca cel mai mare specialist și referință în domeniul de lider la nivelul național și la nivel european, el n-a venit pentru să ne impună o cadră. El vine nu direct, dar direct. El încearcă să câștigă în timp. Pentru că, din păcate, noi avem două handicapuri în România. Permiteți să spunem noi, pentru că 20 de ani, acum locuiesc la Singureni în permanență, noi avem două handicapuri. În Franța s-a făcut o perioadă cu Leader 1, Leader 2 și Leader 3, acum suntem Leader Plus până la 2013, s-a făcut o perioadă de tranziție. În IT s-a finanțat 100%, a fost mai ușor. Noi deja trebuie să găsim cofinanțare de 50%. Acesta este un mare handicap. Trebuie să găsim, dacă este o finanțare de 10.000, trebuie oamenii să găsește 5.000 de euro în buzunar. Acesta este mai dificil. Și a doua este că n-au rămas nici măcar 2-3 ani de perioada aceasta. N-a rămas nici 3 ani. Cum ați vorbit domnul Khalil, în februarie-martie, știm dacă efectiv acest pregal va defini una din 80 de dosare. Nu va fi 81, va fi 80 de dosare. Este o competiție. Mulțumesc pentru că mi-a dat cuvântul. J'ai appris beaucoup de choses În aceste 3 zile, că dinamica este foarte bună. et je suis sûr que le projet que vous allez présenter sera un bon projet et qu'il sera sélectionné. Și sunt sigur că proiectul pe care îl prezentați, nu numai că este foarte bun, dar va fi și selecționat. Je me rends compte que à chaque réunion, on rencontre de nouvelles personnes qui ont des projets, qui déjà commencent à préparer des projets pour l'année prochaine. C'est donc un signe que en France on dit que la mayonnaise va prendre. Je sais pas. La fiecare din întâlnirile la care am participat, am văzut că existau multe persoane interesate care deja își propuneau încă din timpul ședinței diverse proiecte. S-a simțit că liantul începe să funcționeze. Comme disait Alain Kremer, il ne faut pas s'arrêter là. Vous avez 3 ans, de 2011 à 2013. Cum spunea Alain Kremer, mai aveți 2 ani, dar destul timp ca să... 3 ani, dar destul timp ca să puneți la punct proiecte. Pour à la fois concrétiser ce projet, pas faire seulement un dossier, mais avoir des actions, avoir des investissements sur le terrain. Și nu numai de a face aceste proiecte, dar le duce până la capăt, de a concretiza toate ideile dumneavoastră. Et pourquoi pas, si ça fonctionne bien, et si vous le décidez, en faire une politique pour tout le conseil județean de Giurgiu. Și dacă toate aceste proiecte vor funcționa bine, de ce să nu devină o întreagă politică a județului Giurgiu? Pe toate comunele, să se implice toată lumea. Mais il y a des enjeux importants qui restent, des étapes importantes qui restent à franchir. Dar există provocări importante care vor trebui trecute. Il me semble qu'il reste encore à bien convaincre de la nécessité de travailler la main dans la main entre le public et le privé, entre
les élus et les gens qui ont des projets, les associations. Vă rămâne totuși ceva foarte greu de înfăptuit, să convingeți lumea să conlucreze, să lucreze mână în mână și între ei, privații, și între partea privată și administrația publică și aleși. Parce que c'est très compliqué de réussir cette association entre le public et le privé. En France, on n'est pas très bon là-dessus. Pentru că această asociere între privat și public este foarte complicată, complexă. În Franța nu am reușit-o întotdeauna. Mais je suis sûr que vous allez... parce qu'il y a beaucoup de dynamique dans le secteur privé ici et je suis sûr que ça va Dar fonctionner. sunt sigur că veți reuși, va funcționa, pentru că totuși aveți o dinamică foarte bună și dorim. L'autre point qui est, à mon avis, fondamental, c'est qu'une fois que le projet sera bâti, peut-être même un peu avant, Un alt punct pe care îl consider fundamental este că odată proiectul în construcție, il est nécessaire d'avoir une animation de ce projet, des salariés, des animateurs de bon niveau, des gens bien formés. este foarte necesară prezența unor salariați bine plătiți care se vor numi animatori sau animatori coordonatori care vor trebui să lucreze cu oamenii, să învețe totul despre acest proiect, cum să-și facă dosarele și tot să fie foarte buni convingători, tot ce trebuie pentru un animator. Des animateurs qui vont à la fois diffuser, informer, sensibiliser tous les villages, toutes les communautés du Ei territoire. vor avea o misiune foarte grea, trebuie să sensibilizeze oamenii la aceste proiecte, să-i determine, să depună proiectele lor, nu să rămână la nivel de idee, să-i ajute să ducă proiectele până la capăt, să informeze toată lumea posibilă care ar putea să vrea să depună un proiect. Pour que le plus possible d'habitants de ce territoire sachent qu'il y a un programme leader qui peut les aider. Pentru ca cel mai mare număr de oameni, de locuitori, să fie la curent că există un program și că ei se pot înscrie și pot veni cu ideea lor de investiție. Et aussi ces animateurs, bien sûr, leur rôle, ça sera d'aider tous les gens qui ont envie, qui veulent faire un projet, de les aider à concrétiser et à faire ce projet. Și cum am spus, tot acest animator trebuie să-i ajute să ducă ideea până la capăt, să-i ajute să termine proiectul pe dosarul. Il y a, pour finir, un enjeu important avec ce programme leader. În concluzie, o provocare importantă pe acest program LEADER, parce que comme le disait Kaline tout à l'heure, le programme LEADER va prendre une place de plus en plus importante dans les financements européens. pentru că, așa cum spunea domnul Călin Mustăreață, acest program LEADER va avea din ce în ce mai multă importanță printre fondurile europene. On a, oui, E un c'est un program care programme merge foarte bine și va fi tot mai popular. qui a bien marché pendant les 20, ça fait 20 ans presque. Essayer de se différencier en disant quelles sont les spécificités du territoire. Într-adevăr, trebuie să vă diferențiați în mod obligatoriu, spunând care sunt specificitățile locale, specificurile. Et l'association, la participation du parc naturel de Comana à ce projet est un atout très fort que vous avez. Asocierea, participarea chiar a parcului Comana în teritoriu este un mare atu pe care îl aveți. Les autres éléments que vous pouvez mettre en avant, que pourront mettre en avant tous les territoires roumains, mais vous avez vos spécificités en termes de culture, de patrimoine,
en termes comme vous disiez, de race ou de produits. Hein. Ça, il faut le mettre en Orice avant. factori specifici pe care îi aveți aici în județul Giurgiu, că e cultural, tradițional, orice specific aveți, trebuie pus înainte. De ce am spus asta? Mi-am făcut publicitate mie, de fapt. Da? În Vous, ultimii vous trei avez, vous avez aussi une autre spécificité, il me semble, qui est. Alors, elle peut être pas forcément un avantage vis-à-vis des autres territoires qui sont plus éloignés, mais vous êtes à côté d'une ville de 2 millions d'habitants et de la capitale. Aveți un De la alt, capitale. aveți un alt specific foarte important, nu știu dacă este un avantaj, dar de care puteți profita. Aveți o resursă, un oraș imens, chiar deasupra de 2 milioane de locuitori. Poate să fie și un dezavantaj apropo de fluxul de imigrare. Este și un dezavantaj. Mais si j'ai bien observé, vous avez aujourd'hui beaucoup de possibilités de développer cette proximité et de exploiter, non, Dar mais totuși, dacă analizez sau observ bine situația, există totuși multiple posibilități de a exploata această apropiere. Fac o precizare. Una dintre ele, mă scuzați, una dintre ele este așa următorii, în ultimii 4 ani, acum 4 ani de zile în județul Giurgiu nu exista nicio ciupercărie, poate una la uzună. Eu sunt ciupercar. O realitate nouă care aparține și este în vreo 5 sau 6 comune din județul Giurgiu, mă refer la vânătorii mici, mă refer la... Dar mai aveți și proximitatea frontierei cu Bulgaria. je voudrais revenir Grecia. aussi. Și Grecia și Grecia. Dar suntem imediat lângă bulgari și se poate profita de asemenea proximitate. Avec, en disant que vous êtes à la source, presque à la source du Danube, qui est un fleuve européen, qui est le fleuve européen. Sunteți chiar pe fluviu, care pentru noi pare extraordinar. Proximitatea unui fluviu este întotdeauna un bonus. Mais je voulais souligner quelque chose qui m'a choqué. Non, parce que je viens d'un parc naturel, je travaille dans un parc naturel. C'est bien qu'il n'y ait pas trop de visiteurs parce que il y a un risque d'abîmer l'environnement. Încă ceva care poate părea șocant, dar mie mi-a părut agreabil. Nu există foarte mulți Nu, n-a părut agreabil. A părut agreabil. A spus că a fost șocat pentru că... Nu mi s-a părut agreabil. Că nu sunt vizitatori mulți vizitatori în parcul Comana, dar mie îmi convine, așa am zis, pentru că cu cât sunt mai mulți vizitatori, cu atât există distribuire mai mare. Așa. Mais là aussi, en le faisant intelligemment, avec Natura 2000, avec toutes les protections qui sont nécessaires, Dar aplicând toate protecțiile necesare și tot ce înseamnă Natura 2000, vous avez un potentiel énorme pour faire visiter ce patrimoine naturel aux habitants de Bucarest, mais aussi aux habitants du monde entier. C'est une réserve exceptionnelle. deci puteți să aduceți totuși mulți vizitatori, tot respectând însă tot ce înseamnă condiții Natura 2000. Nu numai din România, spune domnul expert, și de la nivelul internațional. Proximitatea cu București este că suntem Trebuie să obțină finanțare de către colegii mei, trebuie să fie membri în acest grup. Și nu păstrați aceste informații la nivelul dumneavoastră, chiar dacă sunt convins că le veți exploata la maxim. Cunoașteți comunitățile pe care le reprezentați, știți pentru această etapă pe cine am putea conta până în 2016. O să mai intre ca și comună doar pe considerente geografice chimpați, ca să avem un tot unitar. Avem o zonă lipsă, nu avem o zonă de legătură acolo pentru că Ipurești e blocat, știți foarte bine, din motive administrative. Dar la nivelul fiecărei dintre comunele participante trebuie să avem cât mai mulți parteneri privați în listă. Numai aceștia care sunt membri în DAL vor putea să depună proiecte să obțină finanțare. Da? Până pe 29 septembrie. Iar dumneavoastră ca primar, deci asta... Scuzați-mă, domnul președinte, deci trebuie să adere acum, pentru că până la sfârșitul lui august
Noi trebuie să avem constituită asociația. Deci, următoarea etapă de hotărârile de Consiliul Local pentru aderare, noi avem deja niște drafturi pentru statut și o să le discutăm și de act constitutiv, pentru a putea depune dosarul la judecătorie de înregistrare a asociației. Deci, toți oamenii privați trebuie să adere acum, înainte de a depune dosarul la judecătorie, ca să poată să intre în gal și să-și depună proiectele. Că pe urmă să depună dosarul galului, în care să faceți parte. Persoane fizice, juridice, ONG-uri, societate civilă, asociații. Fundații, bănci, pățării, tot ce este pe teritoriul comunei respectiv. Și ca, din punct de vedere geografic, nu văd de ce să băgăm din Pațul care... Păi uitați pe carte, dacă noi Purești avem... Păi la Schitul se învecinează prin Bila cu Singureni. Nu venim Lefca, Ghimpa, Schitul. Pe partea altă la Lefca, dar noi avem carte aici. Nu vrem insulă, nu vrem insulă, vrem o continuitate. Domnule expert, că ți-a uitat, vrem o continuitate. Analizând harta, unde avem delimitate comunele, atunci am sesizat că există o mică ruptură aici. Și atunci trebuie să avem, pentru că bucata se vecinează să schidă, Acesta e foarte important. Nu singur punct. De punct slab. Purești este egal, dar e blocat când funcționează Consiliul Local și sigur o să discutăm atunci cu colegii de la Ghimpa, el desemnăm pe domnul Midelea, sunt foarte negocieri. Domnule președinte, dacă îmi permiteți, să ne spuneți către cine se adresează persoana interesată. Deci cum procedează procederul, deci cine să-mi scriu, unde fac cererile pentru gală. Ca să știe cui spunem, cui... Cine poate să acceseze. Nu, am zis deci clar. de accesat, poți să acceseze exact cum accesați proiectele pe Programul Național de Dezvoltare Rurală, la fel este și pe AXA Lider. În momentul în care se elaborează strategia și vom stabili programul și proiectele trebuie să se încadreze într-una din axele Programului Național de Dezvoltare Rurală. Că este AXA 1, că este AXA 2, AXA 3 de 322 de dezvoltare a satelor. Cred că dumneavoastră cunoașteți un pic Programul Național de Dezvoltare Rurală. Decât că valoarea acestor proiecte este ceva mai mică. Răspundeți-l concret, doamnă. Unde se înscriu pentru grupul de acțiune locală? Exact. Deci, la noi trebuie aduse toate adeziunile de la partea privată, din partea Consiliului Local ne trebuie hotărârea Consiliului Local. O să facem noi un model și vi-l trimitem. Și, pe urmă, noi vom depune dosarul mai departe la judecătorie. Deci, către noi trebuie adresat. De asta acum începem cu aceste acțiuni în județ și aveți aici, pentru că... Bună ziua, distinși invitați! Vă mulțumim că sunteți alături de noi astăzi, când desfășurăm o activitate importantă cu ocazia zilei de 26 iunie, Ziua Internațională de Luptă Antidrog. Sunteți alături de noi azi, ați fost în permanență, pentru care vă mulțumim. Activitățile în cadrul penitenciarului Giurgiu au început azi de dimineață cu un număr de 70 de persoane private de libertate. Foste consumatoare de droguri au participat la un concurs de creație artistică, un concurs de afiș și l-am finalizat prin expunerea lucrărilor în stânga dumneavoastră. În paralel cu această activitate de creație artistică a avut loc campionatul de tenis de masă și șah, unde am avut sprijinul dumneavoastră. Aici spun Direcția de Tineret și Sport Giurgiu. Continuăm acum când un grup de tineri aflați în tineri instituționalizați vor participa la o activitate sportivă în sala noastră de sport alături de copiii noștri care
pentru moment se găsesc în penitenciar. Înainte de competiția sportivă dintre copii, am să rog invitații noștri să le spună celor aici prezenți, foste persoane, foști consumatori de droguri, să le spună câteva cuvinte. În discuțiile avute cu ei, au dorit să spună și ei câte ceva despre trecutul lor care doresc să-l schimbe și din activitatea noastră de azi să iasă un lucru constructiv, un lucru care să fie de folos celor mici care au ce învăța în urma acestei vizite. Vă mulțumim mult! Sus, la mine, în birou cu doamna Muncioni, cu domnul Nicolai, dumneavoastră, partenerii noștri, vă rog să ne ajutați să semnăm, da? O să le rog. Părintele Vișoiu, care în permanență a fost lângă noi, Părintele, cu o perioadă lungă de timp a fost dumneavoastră și Episcopia Giurgiu a fost alături de noi. Vorba, socoteala de acasă nu e cu cea de nu vine la fel cu cea din târg. Este o problemă mare aceasta a consumului de droguri în România și nu numai, în întreaga lume. Și chiar țin minte că anul trecut parcă am avut împreună cu Părintele o activitate cu câțiva dintre dumneavoastră legată de droguri, de consumul de droguri. Într-adevăr, dintre toate relele pe care societatea, cel puțin de astăzi, și care de-a lungul timpului le-a dezvoltat în rândul oamenilor, cred că dintre toate drogurile e cea mai rea. E cea mai rea pentru că dacă de o țigară poate te mai lași, dacă de o băutură poate te mai lași, dar de droguri foarte greu te mai lași. Deoarece sunt special făcute ca să te țină rob. Să știți că vă mărturisesc că în ultimul timp am avut legătură cu o doamnă din București, o doamnă doctor care a avut în familie un eveniment destul de tragic. Băiatul dânsei a ajuns să consume droguri, oameni cu posibilități financiare și de multe ori, în cele mai multe situații, se întâmplă ca tineri care provin din familii bogate, cu bani, cu posibilități, să ajungă să consume droguri. În cadrul Bisericii Catolice și sigur că piedicile sunt mari, pentru că nu e rău pe care îl aducem asupra trupurilor noastre și după toate aceste rele ajungem la moarte. În momentul în care murim, vom ajunge înaintea Domnului, înaintea lui Hristos, facem rău noi înșine. Știți, nu le se face slujbă, nu sunt băgați în biserică, deci n-au parte de nimic din... Și chiar dacă am înțeles că unii dintre dumneavoastră ați consumat creație artistică și dacă observați că doi dintre ei, pe rândul 3 și un mormânt în partea a treia lucrare. Da. Ceilalți invitați aici. Într-adevăr, problematica consumului de drog este una foarte complexă. De ce? Pentru că dacă experiența sau încercarea de a consuma droguri are vari motive, de la distracție până la, eu știu, imposibilitatea de a găsi o altă modalitate de a rezolva o problemă personală, odată ce a debutat consumul de droguri, este greu de oprit. Însă nu e imposibil. Chiar dacă